În acest al treilea modul vom începe să studiem variabilele shell-ului. Ne vom propune ca obiective pe durata acestei lecții să studiem modul în care se creează variabilele, modul în care se utilizează una sau mai multe variabile într-un script, cum se marchează variabilele pentru exportul către subprocese, cum se face uz de conținutul variabilelor și vom mai studia modul în care se pot extrage substringuri, precum și modul în care se pot concatena variabilele. Prin definiție, o variabilă este un container pentru datele care urmează să fie utilizate de către shell, programe utilitare sau aplicații. Variabilele nu trebuie declarate ca în limbajele strong-typed, trebuie doar să le creați și să le folosiți după necesități, pentru că shell-ul va aloca la cerere memorie pentru variabile și le va depozita sub formă de șiruri de caractere, deci stringuri. Sintaxa unei operațiuni de creare sau modificare a unei variabile arată exact așa ca pe ecran. Se folosește un nume pentru această variabilă, se folosește simbolul egal, operatorul de atribuire în cazul de față și ulterior se adaugă o valoare care este de fapt un string. O mică observație, atunci când folosiți această sintaxă și oriunde în shell scripting, nu trebuie să existe nici în spațiu în jurul caracterului egal. Există anumite restricții atunci când folosim variabile în shell. Numele variabilelor trebuie să înceapă cu o literă, trebuie să conțină caractere exclusiv alfanumerice, deci să nu utilizeze niciun caracter non-alfanumeric, exceptând underscore și, ca regulă generică, să nu conțină spații. Cu excepția situațiilor în care shell-ul este programat să se ocupe de o variabilă în mod particular, aceasta va fi întotdeauna creată ca o variabilă de tip șir de caractere. Definițiile de tip disponibile în shell-ul POSIX vor fi discutate în detaliu în modulul următor. În cazul în care variabila conține un șir cu mai multe cuvinte sau conține caractere speciale, totul va trebui să fie încadrat între ghilimele. Pentru a recupera conținutul unei variabile, vom invoca numele acesteia precedat de simbolul $, ca în exemplul de pe ecranul dumneavoastră. Ce se întâmplă de fapt? Atunci când numele variabilei este precedat de caracterul special $, shell-ul va efectua o substituție a variabilei pe linia de comandă, înlocuind obiectul $variableName cu conținutul variabilei având numele respectiv. Această operație poartă numele de expandare a unei variabile. Atenție! Având de a face cu un key-sensitive environment, este imperativ ca numele utilizat în cod să fie identic cu cel utilizat în momentul definirii. Iată un script funcțional care propune exemplificarea regulilor enunțate mai înainte într-un mod intuitiv. Aveți pe prima linie definirea corectă a unei variabile, urmată de 4 exemple de folosire a conținutului ei. Cele două comenzi print imediat următoare definiției arată cum se poate expanda conținutul variabilei atunci când vreți să-l afișați pe ecran. Următoarele două comenzi arată cum se poate preveni expandarea variabilei atunci când nu doriți ca valoarea ei să fie explicitată de către shell. Ceea ce urmează mai departe sunt două exemple alternative de așa da, așa nu, în care vedeți ce înseamnă să definiți incorect o variabilă care este alcătuită din mai multe cuvinte cu spații între ele, în opoziție cu definirea corectă a unei variabile care conține un string complet cu spații cu tot, adică o propoziție completă. Prin urmare, aceasta este atribuirea corectă atunci când vreți să folosiți spații. Iar mai jos este un alt exemplu care arată cum funcționează regula care enunță faptul că sintaxa de alocare a valorii unei variabile nu trebuie să conțină spații în jurul operatorului egal,
Aceasta este o definiție greșită, iar aceasta este o definiție bună. Dacă veți avea nevoie să afișați o listă întreagă de variabile ale instanței curente, aveți la dispoziție în acest scop comanda set, care dispune afișarea tuturor variabilelor definite în mod curent, exact așa cum vedeți pe ecran. Set fără parametri și apoi urmează listingul. Vorbind despre domeniul de valabilitate al unei variabile, aș vrea să ne mai amintim explicația de la lecția cu paradigma fork-exec, unde se afirma despre principalele componente ale unei instanțe operaționale de shell POSIX că sunt împărțite în două categorii, ceea ce se cheamă codul programului și respectiv datele, care la rândul lor sunt împărțite și ele pe categorii, local data sau datele proprii instanței părinte și datele de context, environmental data. Dintre acestea două din urmă, numai aceasta, environmental data, se propagă către shell-urile subordonate. Atunci când variabilele sunt inițializate în modul pe care l-am studiat în slide-urile precedente, ele sunt instanțiate ca variabile locale în cadrul shell-ului curent. Dintre ele, acele variabile care sunt necesare pentru un proces subordonat trebuiesc declarate explicit folosind o comandă specială, comanda export. Aceasta este metoda prin care spunem că se marchează variabilele globale. Exportul de variabile le permite să fie copiate, respectiv propagate în procesele copii. Nu este obligatoriu, dar se recomandă utilizarea literelor mari pentru numele variabilelor care se marchează. O variabilă exportată devine ceea ce numim o variabilă de context, deoarece perimetrul ei de valabilitate se extinde la procesele subordonate. Ea va figura și în contextul proceselor copii ale shell-ului curent, conform secvenței fork-exec. Cu toate că variabilele exportate sunt folosite de către subprocese, nu putem afirma că ele sunt realmente ceea ce se numește o variabilă globală. De fapt, procesul subordonat primește doar o copie de lucru a sa pe care la final o va anula, deci nu o poate retransmite înapoi către procesul părinte. Pentru a demonstra cele afirmate, vă propun următorul exercițiu. Vom folosi două scripturi, unul părinte și unul copil. Scriptul firstch utilizează două variabile, season și number, pe care le declară ca variabile de tip environmental data, adică le exportă. Apelează ulterior scriptul copil și după ce acesta se termină, controlul datelor de la ieșirea consolei revine și afișează ceea ce rămâne în urma tuturor modificărilor. Scriptul copil primește variabilele moștenite de la scriptul părinte, le afișează pe ecran exact în forma originală, urmând o etapă în care le modifică, care este la rândul ei succedată de încă un rând de mesaje de afișare la consolă în forma lor modificată. La final vom vedea că returul controlului către procesul părinte nu alterează varianta inițială a variabilelor. Iată ce este important să rețineți din cele pe care le-am învățat până aici. Variabilele de mediu sunt variabile shell care au fost exportate pentru procesele copii cu comanda de export. Prin convenție, variabilele cu nume cu litere mici sunt tratate ca variabile definite de utilizator. Variabilele shell locale există numai în instanța curentă în care sunt create. Tot prin convenție, shell-ul folosește nume de variabile care constau din 3 sau mai multe caractere majuscule, pentru a evita posibilele conflicte cu eventuale versiuni ulterioare ale shell-ului, poate veți dori să evitați nume de variabile cu majuscule.
Se interzice inserarea metacaracterelor în numele variabililor. Numele de variabile definite de utilizator nu pot începe cu un caracter numeric. Caracterele numerice sunt rezervate pentru a fi utilizate ca parametri din linia de comandă. Acest lucru îl vom studia în modulul următor. Nu sunt permise spații în interiorul numelor de variabile. În fine, în cazul în care se utilizează o variabilă de context moștenită, suprascrierea ei cu o valoare definită de utilizator va fi pierdută la finalizarea scriptului. Atunci când programul o impune și veți dori să faceți concatenări ale conținutului unei variabile cu un string, va trebui să creăm texte mai lungi folosind substituția variabilelor. Această practică poate uneori provoca disfuncționalități. Interpretorul ar putea să nu înțeleagă unde se oprește numele variabilei și unde începe textul adăugat. Considerați exemplul din fotografie. Ne-am dorit să vedem șirul Muddeer tipărit, dar shell-ul nu a putut să recunoască faptul că o eventuală variabilă last name nu este același lucru cu o variabilă cu numele de lastNameMeier, care nu a fost de fapt definită. Pentru a preveni acest lucru, vom folosi sintaxa canonică. Utilizarea acoladelor în jurul numelui variabilei are aproximativ același efect ca și folosirea apelului standard al variabilei cu doar semnul dolar în față. Sintaxa ar fi corectă pentru a comanda afișarea șirului Muddeer. Pe măsură ce programele devin mai complexe, este mai util să se utilizeze sintaxa $acoladă variable în loc de doar $variable pentru substituirea variabilei. Acest lucru devine necesar când se pune problema depanării scripturilor foarte complexe. Mai mult, există câteva caracteristici suplimentare disponibile numai cu sintaxa cu acolade, pe care le vom studia în cele ce urmează. Haideți să studiem puțin mecanismul de extragere a substringurilor din conținutul unei variabile. Substituția variabilelor utilizată în POSIX Shell permite pentru unele variabile excluderea unor porțiuni din conținut înainte ca valoarea să fie returnată conform pasului 5 din schema de interpretare a comenzilor. Excizia poate fi procesată de la stânga reperului ori de la dreapta sa. Chiar dacă pe moment informația prezentată pare complicată, nu vă panicați. Ceea ce trebuie reținut este că aceste șabloane de procesare, shell patterns, constituie o caracteristică de bază a shell-ului și va fi studiată în detaliu mai târziu în acest curs. Pentru moment, păstrați informația că pentru a extrage substringuri din conținutul variabilelor de shell, aveți la dispoziție în POSIX o facilitate integrată. În cele două exemple care urmează, vom utiliza aceste facilități ale POSIX-ului. Primul script va elimina stringul .ksh din conținutul variabilei origname. În timp ce în acest al doilea script, filozofia este ușor diferită, chiar dacă urmărim același rezultat. În loc să folosim un string fix hardcodat, vom proceda la extragerea informației din stânga punctului, folosind acest șablon, %.steluță. Aceasta înseamnă că punctul, inclusiv orice alt string îi succede, va fi eliminat din conținutul variabilei origname. Cele două scripturi procesează același lucru, doar că prin metode diferite. Atenție! În cele mai multe cazuri veți avea nevoie de cunoștințe prealabile despre acest conținut înainte de a putea efectua extracția propriu-zisă. Alte mecanisme de populare a conținutului variabilelor. Până aici am văzut cea mai simplă și directă modalitate de a popula o variabilă.
Există totuși și alte surse de informație pentru crearea respectiv asignarea lor. Shell-ul poate să transfere conținutul unei variabile către o alta. Shell-ul poate atribui valori variabilelor folosind substituția numelor de fișiere. Așa cum am văzut deja la prima lecție, el va înlocui în primul rând caracterele folosite ca șabloane de generare de nume de fișier, apoi va atribui rezultatul variabilei în cauză. Shell-ul poate atribui valori variabilelor folosind informația furnizată la ieșire de către comenzile specifice mediului. Ca și în cazul generării listei de nume de fișiere, în această ultimă situație, substituția enunțului cu rezultatul comenzii are loc înainte de stocarea propriu-zisă în variabilă. Comenzile utilizate pot fi comenzi simple, ori sisteme de comenzi compuse, precum vedeți pe ecran. Shell-urile POSIX au o sintaxă diferită pentru o astfel de metodă. O alternativă la informația pe care ați văzut-o în slide-ul anterior consta în utilizarea încapsulării comenzii în backtick-uri. Se mai numesc și command quotes, backquotes sau grave accent quotes. Sintaxa Shellborn nu este considerată o bună practică din cauza dificultății de a diferenția backtick-urile de apostrofele standard. În locul ei este recomandată sintaxa POSIX, care utilizează asocierea simbolului $, cu încadrarea între parantezele rotunde.